Varza coaptă cu șeafă de porc. Mamă. Uai, omule, uai și bună, uai și bună. Dacă respecti rețeta și nu ți să-ți trimit ingredientele la tine în bucătărie, o garantez 100%. Dragii mei, o nebunie, nu alta. Varză coaptă cu șeafă de porc la cuptor. Și ne-o mai auzit una ca asta. Numai eu în creangă, fii țărna ușoară, mai știe de astea. Dragii mei pofticioși, haideți să vă arăt cum pregătesc o nebunie de rețetă. Atât de bună, atât de savuroasă, încât n-ai să știi ce te-a lovit. Fie că sarmale, fie că friptură, fie că varză călită. E un amestec de rețete ce cu siguranță îți va da aripi. Dragi pofticioși, ingredientele cele mai aici, puține la număr, aș zice eu, pentru o varză coaptă la cuptor cu ceafă de porc, ei bine, le găsiți acolo jos în descriere. Dacă nu le găsiți, fuguța pe chefpaulconstantin.ro, unde vei găsi rețeta cu ingrediente cu mod de preparare, cu tot ce trebuie să-ți iasă și așa trebuie. Acum, hai la treabă, că vreau să gătesc o nebunie de varză coaptă la cuptor. N-ai mâncat în viața vieții tale. Hai să arăt cum o gătesc. Povestea spune cam așa. Totul a început când draga mea soție m-a amenințat că eu trebuie să spăl vasele. Și la noi, e cam problematică treaba cu spălatul vaselor. Eu gătesc și ea ar trebui să spele. Drept urmare, s-a cam săturat. Și atunci am decis, de fapt nu eu, Constantin, că el e capul răutăților, a decis să murdărească cât mai puține. Ca Paul să poată să spele cât mai puține. Ați auzit bine, nu Constantin, ci Paul. Și stați liniștiți, îți pe medicație, în caz că vă gândiți că aș fi duplicitar. Deja mă cunoașteți vreo câțiva ani, bunișor de acum. Ia câtă începutul de rețetă. Dragii mei pofticioși, totul începe cam așa. 3 cepșoari medii, pe care le-am tăiat fideluțe peștișori, cum crezi tu, de cuviință, ca bunica. Le pui aici. Asta clar, o leacă clătit și am scăpat de el. Apoi usturoi, cât? Vreo 5 cățăloi, 6, câți vrei tu, după gustul tău, n-are importanță. I-am tăiat feliuțe la cuțit. Îi pun și pe ăștia tot aici. Evident, un jet de apă și am scăpat și de asta. Apoi sună cam așa. Dă-i cu chiperi, dumneata, cam cât, boierule. Ei bine, măcar o linguriță, cu vârf, rasă, cum dorești, că vorba aia, faci varză coaptă. N-ai mâncat în viața ta. Pune și chiperi. Fără sare, nu se poate. Și am să pun slăbuț, aș zice eu, o linguriță aproape rasă de sare, vreo 4 grame mai exact, pentru că varza își ia sărată. Dar stai liniștit, că dacă mai e nevoie, mai pune, mai degustăm, așa, pe parcurs, și dacă e nevoie, mai presărăm un firicel de săricic. Apoi, unde s-o mai pomenit? Varză fără o leac de șimbră. Iată. Și stați liniștiți, o spun și mărar și pătrunjel. Numai că nu mai era loc pe blatul ăsta mărișel. L-am uitat, dragii mei, l-am uitat să-l pun și vreți. Asta e să mai întâmplă. Numai cel care nu muncește, nu greșește. Ei bine, îl pun aici și continuăm. Urmează cam 2 lingurițe de, exact, boia de ardei dulce. Pun aici 2 linguroaie de pastă de tomate, bulion de roșii, cum s-ar zice. Îl pun și pe ăsta. Ei bine, și o lecuțică de parte grasă, deocamdată parte grasă, ulei de floarea soarelui, aproape 70 de ml de ulei. Toată combinația asta, ei bine, ei și o amesteci. Te murdărești o leacă pe mâini, dar n-ai să-i faci, trebuie să te murdărești, că n-ai încotro. Fresh, bine, totul. Și probabil unii dintre voi cunosc rețeta de șeat cu bulion. Ei bine, în vremuri de restriștii, cam asta era rețeta supremă. Acum râvnim la asemenea bunătăți, ne le amintim, vorba aia, rămâi flămând de amintiri și mereu pofticioși. Da, din când în când nu strică să-ți mai amintești cum era în copilărie. Așa că, ai făcut treaba asta? Bravo, te felicit. Acum fii atent ce urmează. Am aici cărniță. Cât carne crezi că am? 1 kg de șeafă de porc. Îi dau drumul aici. Și da, te-ai prins, iei maglavaițul ăsta și-l treci peste carne. Uite așa. În felul ăsta te faci că marinezi carnea. Și iei și o pui înapoi de unde a venit, o scutură leacă de șeapă, să nu ia prea multă. Ei bine, după ce am scos cărnița, iată ce urmează. Dragii mei pofticioși, am să pun morcovul, mai exact un morcov dat pe răzătoarea mică. Îl pun aici. Apoi am aici vreo 50 de grame de orez pe care l-am lăsat la umflat. De fapt l-am clătit în vreo 3 ape și după aia l-am acoperit cu apă să stea o leacă la umflat. Dacă rețeta asta nu o să aibă prea mult lichid și e nevoie să faci pasul ăsta. Îl pui tot, uite așa, peste. Și acum iei frumos vărzuca și o pui peste. Varză murată, dragilor. O iau frumos de aici și o așez aici. Și da, te-ai prins. Acum luăm și amestecăm tot. Varza a fost spălată bine înainte, că na, s-ar amoră, știți și voi cum e treaba, da? După care
O storci bine, bine, bine și o toși. O toși cum îți vine ție, la cuțit, așa cum trebuie, da? Ei și amesteci totul. Acum, iei frumos și așezi totul în tavă. Da, uite, vezi cum fac? Așa cu dești, uite. Practic faci niște găurele ca să permiți la apă să se evapore. Și pe lângă asta mai e o șmecherie. Faptul că am făcut aceste găurele va ține carnea o leacă în suspensie, adică o să intri cu învăluire și pe desubt, da? Acum, normal că am să iau cărnița și o așez așa, uite, o atingi așa frumos aici, uite, uite și bine arată, văleu, șeafă de porc, peste varză, nu s-o mai pomenit așa bunătate, mamă, cum arată. Și te întrebai și fac cu mărar și cu pătrunjel, normal că nu le-am adus de frumusețe. O să le pun, dar unde le pun? La final le pun. Că vorba aia, dacă aș pune prea mult, s-ar supăra prietenul meu care a spus că mai degrabă le dai la iepuri decât să le pui la mâncare. Ce să-i faci? Asta e, fiecare cu ale lui. Hai, le las deocamdată și, dragii mei pofticioși, toată minunea asta merge la cuptor, domnule. Da, domnule, că de-aia zici varză coaptă. Toată minunea asta merge la cuptor. Și da, dragii mei, am să o las la cuptor măcar o oră jumate. Da, măcar o oră jumate ca să fac așa cum trebuie. Carnea să învăluiască cu arome, să preia din arome. Credeți că degeaba am făcut șmecheria asta cu pasta de tomate, cu șeapa, cu usturoi trecute așa peste cărniță? Pasta de tomate va pătrunde în cărniță și îi va da și ea și trebuie. Și da, dacă îți pare că e o leacă cam puțină sărășică, fă ca mine, că nu e nicio problemă. O ajuți, domnule, o leacă, o ajuți, dar că n-a tras suficientă din marinata aia, că ai văzut și tu că n-am pus așa multă. Drept urmare, mai dau un firișel deasupra ca să mă asigur că treaba e bună. Și acum am plecat cu ea. Hai, din jumătate în jumătate de oră te duci la cărniță, japă întorci pe partea elaltă, când zomuie orezul și nu-l simți al dente, atunci e gata mișcarea. Hai, am plecat cu varza și mă dus o coc, de grabă. Revin și eu către voi imediat. Doamnelor și domnilor, în aplauzele noastre, varza coaptă cu șeafă de porc. O nebunie. Numai uite o leacă și ghine arată. Acum și rămâne de făcut decât să dau cu pătrunjel și cu mărar, că așa am zis, da? Ei bine, tocat mărunțel, la cuțit, pui așa peste, să-i dai o leacă de culoare și acum mai vii de acasă. Dragii mei pofticioși, vă zic doar atât. Poți să spui că ai făcut friptură la cuptor, ceafă de porc la cuptor. Poți să spui că ai făcut varza la Cluj, că ai pus orez, are și cărniță și poți să spui că e varza la Cluj. Poți să spui că are gust și de sarmale, pentru că am pus orez, are cărniță, are varză murată, are morcov. Clar, poți să spui că are și gust de sarmale. Dragii mei, dacă o să faceți rețeta asta, nu o să vă vină să credeți ce bunătate o să iasă. Aromată și nu știi și te-o pălit, nu alta. Nu știi și te-o pălit. Așa că în cele ce urmează nu rămâne altceva de făcut decât să-mi scot și eu mănușa, că nu mai pot de cald, și să mă pregătesc de mare degustare, că nu mai pot de poftă. Așa că hai să mă apuc de farfurii, de grab, răbde, ca să mănânc. Dați-mi voie să-l citesc pe nașul. Oi, omule, oi cum arată, oi, omule și bune. Exact așa îmi plouă și mie în gură după vorbile astea moldovenești. Dragii mei pofticioși, și să vă mai zic, hai să degust și eu alături de voi, să vă spun și eu ieșit aici dacă îi și trebuie sau nu, pentru că sincer zic, mă aștept să fie de toate într-una. Da, o nebunie și mai. Ia, hai să gust mai întâi din văzuca asta, că e coaptă, varză coaptă la cuptor. Cine o mai pomenit? Și am plecat cu ea la comandă. Mamă. Wow, exact ce v-am spus, aia am simțit. Pe alocuri orezul e crocant, pentru că n-a avut parte de prea mult lichid, dar s-a caramelizat foarte fain și vine așa cu un gust dulceag ca de friptură. Varza, nu mai zic, e varză călită pe bune. Iar combinația asta cum merge împreună cu morcovul, cu orezul și cu varza e senzațională. Ați văzut cărnița? Se desface frumos, e nemaipomenită. Hai să tai așa o bucățică. Doamne, cum arată, uite o leacă aici, Să rupi de pe șolanda care avea. Și hai, ia zi. Mă ia cu tremurat. Din calea afară de gustos, nu alta. Varză mai bună ca asta vă pot spune că n-am mâncat niciodată. Niciodată. Voi, Constantin, să-ți dea Dumnezeu sănătate, să trăiești 1000 de ani, că ce ai făcut aici e din calea afară. Doamne și bune. O garantez 100%. Mai îți dau o leac și o termin toată. Da. O să las curat aici, nu vă imaginați, s-ar putea să mai și vreau. Wow. Dragii mei pofticioși, vreau să vă mulțumesc
încă o dată pentru tot sprijinul ce mi-l acordați. Am depășit deja pe Facebook 400.000 de urmăritori. Suntem peste 220.000 de abonați pe YouTube. Suntem aproape 60.000 de urmăritori pe TikTok, un pic mai slăbuți pe Instagram, dar nu e nicio problemă că remediem noi. Așa că dacă cumva nu mă urmărești și pe Instagram, te rog și te invit să o faci. Pentru că comunitatea noastră e bine să crească sănătos din toate părțile. Dragii mei, încă o dată vreau să vă mulțumesc pentru bunătățile ce ajung să le fac. Dacă n-ați fi voi, n-aș fi eu. Dacă n-aș fi eu, n-ar fi bunătățile. Dar voi îmi dați aripi să creez astfel de bunătăți. Și da, pot să spun atât. Nu cred că mai găsești varză coaptă pe nicăieri. Unde mai pui că și fripturică de porc, ceafă de porc la cuptor, o rețetă deosebită pentru români, unde mai pui că duci și o leacă varză la Cluj, unde mai pui că duci și sarmale, unde mai pui că duci și varză călit. Da, m-am repetat, dar trebuie să-ți mai repet. Trebuie să-ți mai repet că și ești în farfuria asta, îi dem de cartea de bucate. Dragii mei pofticioși, vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final, vă mulțumesc că sunteți alături de mine ca de fiecare dată, că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că îmi dați cu abonare pe canalul meu de YouTube și că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețetele precum aceasta sunt trecute pas cu pas cu ingrediente cu mod de preparare, să știi ce ai de făcut să-ți iasă ceea ce trebuie. Iar până data viitoare când ne vom vedea cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâneți români de amintiri, mereu pofticioși cu gândul la bunătatea asta ce am aici în față. Eu te-am pupat, te-am îmbrățișat și să ne vedem fericit și data viitoare. Pa, pa și toate cele bune. Să se adune, să dea Dumnezeu. Numai bune să fie. Vai da bună-i.